Ui, nu, 21 ce asta. Singur? A, singur. Trebuie să-și la Maria, nu? A, păi de-aia trebuie să-și că mine mergem divină. Ce este numele ea? La ceilalți? A. Mă o să spar bani chiar azi. O bag pe frate la închisoare. Mă o să spar banca Cosmin. Când? Păi și eu mai spus o dată, dar la niciun punct. Nu la niciun punct. Că mă prins în poziție, erau două Infernusul și FBI-ul. A? Nu știu, mă spus o dată și mă opri, să nu mai înaintez când mai avea rost. Bă, nu, că nu-i cunoșteam. Nu i-am mai văzut.